Bună ziua frumoși mei lei, bine ați venit dragii mei, astăzi facem o etalare specială pentru Valentine's Day. Să vedem ce se mai arată din punct de vedere emoțional pentru voi în această perioadă. Această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu și va fi o etalare scurtă în care vom scoate 3 cărți de tarot și 3 cărți din oracolul Îngerii Iubirii. Hai să vedem, începem. Prima carte care a sărit azi de băte. Ok, frumos. Poate fi pasiune, poate fi împăcare. Wow, împărăteasa. Foarte tare aici. Energie foarte potentă, aș spune, pentru lei. Leul se arată în strălucirea lui, să zicem așa, cum trebuie să fie, da? Și pajul de spade, foarte interesant. Este o perioadă în care, ia uite ce energie ai avut până mai ieri, îmi vine să spun. Pentru unii dintre voi ați trecut printr-o perioadă foarte complicată din punct de vedere emoțional. Noaptea neagră a sufletului, poate fi. Acum am simțit nevoia să arăt aceste cărți de la fundul pachetului, pentru că mi-arată cu foarte mare claritate prin ce perioadă ați trecut. Foarte complicată, o perioadă plină de neîncredere, o perioadă plină de suferință și de singurătate, o perioadă plină de durere, de goliciune sufletească, de-aia spun noaptea neagră a sufletului. Moartea ne arată că ai trecut printr-un proces de purificare emoțională sau purificare, nu știu dacă neapărat emoțională, cât purificare de foarte multe evenimente urâte din viața ta din punct de vedere emoțional. Până mai ieri ai fost la pământ, dar acum se aprinde focul și cheful. Cheful de ce? Cheful de viață, cheful de a experimenta, cheful de a te simți mai puternic. Aici ca și cum ți-ai îndreptat privirea către tine. Tot acel proces. Că mă las ghițul, îmi cer scuze, sper să nu mă țină. Tot acel proces de purificare pe care l-ai făcut te-a împuternicit sau ce nu te-a omorât, te-a făcut mai puternic. În primul rând, leul este foarte puternic, dar în al doilea rând este ca și cum îmi dau o nouă șansă în numele meu, în numele vieții, în numele merituozității. Eu merit să fiu pe un piedestal, merit să mă expun așa cum sunt. Merit ceva mai bun pentru mine. Leul își dă o nouă șansă. Nu știu dacă este vorba despre o nouă șansă, poate fi pentru unii dintre voi o nouă șansă în relație, dar în altă manieră. Energia ta nu va mai fi una de cerșetor, ci va fi una de împărat, împărăteasă. Vei fi cea care te vei pune în primul rând, pe primul loc pe tine și apoi va urma partenerul. Da. Ai învățat multe lucruri, poate că te-ai studiat mult mai în profunzime în ultima perioadă, ești mult mai împăcat, să zicem așa, sau ai învățat pur și simplu că dacă nu ești egoist și nu te pui pe primul loc în viața ta, nimeni nu te va trata cum meriți să fii tratat. Și aici este o mare, mare, mare învățare pe care un mare studiu pe care l-ai făcut de piață. E ca și cum ai studiat în ultima perioadă sau ai ajuns să înveți, ai învățat într-un mod dur, poate fi, că atunci când ești cerșetor, nu vei ajunge niciodată să fii tratat ca un împărat. Nu ți se va vedea calitatea de împărăteasă dacă ești în energie de cerșetor. Și de aia spun că aici este o nouă viziune, o nouă vitalitate, ai învățat pe pielea ta, cu durere, bineînțeles, cu traumă, dar vedem că aici se dă o nouă șansă la viață, cel puțin. Pentru cei care aveți o relație, poate fi într-adevăr o nouă șansă în relația voastră.
tu vei scoate la suprafață ceva în relație, în legătură cu partenerul de viață sau în relația sau în legătură cu relația ta. Nu vei mai tăcea aici. Pajul de spade este micul Sherlock Holmes, care știe multe, care el a studiat, în primul rând a studiat și în al doilea rând caută foarte multe. Este cel care are nevoie să aibă temele făcute, este cel care simte nevoia să scormolească și sub pietre să aibă dovezi la ceva. Tu, ca persoană, probabil că ai încercat să ai descoperit foarte multe lucruri în timp în legătură cu partenerul de viață și faptul că mai dai o șansă, o dai, dar aici o dai cu capul sus, ca și cum îi spui mai dau o șansă relației astea, dar vreau să știi că eu știu tot. Și dacă dau o șansă, o dau pentru că așa vreau eu, pentru că împărăteasa ce vrea ea face. Da. Dar să știi că știu. Foarte tare. Pentru cei singuri, insist să spun că ați devenit din nou cea mai bună versiune a voastră. Pentru că va ajunge, sau mă rog, a fost necesar să treceți prin acest proces ca să puteți să vă ridicați de la pământ. Cine ți-a făcut atât de mult rău, cine te-a înjosit atât de mult ca leu, cine te-a umilit, cine te-a părăsit, cine te-a făcut să-ți pierzi încrederea în oameni. Acel cineva a fost o mare lecție, dură, foarte dură pentru tine. Dar cel puțin ai învățat lecția. Și în această perioadă te pui pe piedestal. Foarte frumos, îmi place ce văd. Hai să vedem îngerii iubirii, cu ce vin. Ok, au sărit două cărți, avem sigur este ea, acea persoană, și avem codependență, wow, avem dependență emoțională aici pentru unii dintre voi. Sau alte tipuri de dependențe, poate fi și asta. Mai vreau o carte și apoi vorbim. Ok, au mai sărit două, le luăm că na. Avem fă un efort și avem copii. Pentru cei care sunteți într-o relație și aici vedem că veți mai da o șansă, aici într-adevăr vorbim despre... Probabil trebuie să învățați și să învățați să fiți alertă, în alertă îmi vine să spun. Pentru că pajul de spade este alertă, el e atent foarte mult în jurul lui, e tot timpul în alertă ca și cum să nu cumva ca ceva sau cineva să-mi facă rău, da? Își apără spadele. Dacă te-ai hotărât să dai o șansă acestei relații, cu tot ceea ce am spus mai devreme, aici este vorba să fii alertă, să fii în alertă, îmi cer scuze, să nu cazi din nou sau să nu cădeți din nou ca relație în aceeași poveste din trecut. Copiii sunt copii, sunt ai noștri, dar nu trebuie să uităm că înainte de a fi părinți eram iubiți, că înainte de a fi părinți eram soț și soție. Mare atenție aici pentru că există există foarte mult această energie de dependență sau codependență unul de celălalt. Dacă suntem dependenți, între ghilimele sau, nu știu, uite așa de lipiți unul de celălalt încât nu știm să trăim singuri, cu noi, nu despărțiți mă refer, înțelegeți ce vreau să zic, da? Să existe iubire de sine, tu ești împărăteasă în momentul de față, n-ai cum să mai cazi din nou în codependență. Asta este codependența, da? Frica de a-mi pierde partenerul. Și când sunt în starea de frică sau în emoția fricii,
Nu am cum, normal că nu strălucesc. Sunt, ia uite-mă, uite diferența între aceste două imagini. Da? Se vede. Când simt, da, pentru că dacă sunt în alertă și știu și văd, știu ce am trăit, știu că am fost codependentă de partenerul de viață, mi-a fost frică să nu-l pierd sau ce știu eu. Când sunt în alertă, nu mai fac eforturi să nu mai ajung să cad din nou în acel 5 de monede, da? Să nu mai cad în cerșală. Copiii sunt copii, voi sunteți voi. Trebuie să înțelegem să facem diferența. Noi, ca minte umană, nu suntem capabili să trăim în armonie ani de zile cu partenerul de viață când apar copiii. Da? Devenim părinți. Uite, dintr-o dată ni se șterge memoria, domne, că mai suntem și iubiți. Aici e vorba despre, ok, hai să facem eforturi să fim atenți că în afară de părinți, înainte de a fi părinți, eram altceva. Și de-aia vorbim aici despre a face eforturi. Este persoana potrivită pentru tine, partenerul ăsta, da? Pentru cei singuri, dacă voi ați ajuns să fiți să vă puneți pe acest piedestal și să învățați, ați trecut prin acea noapte neagră a sufletului. Există o persoană, probabil, cu care vei putea să începi o relație în această perioadă. Poate deja există pentru unii dintre voi, vă simțiți atrași de cineva, poate comunicați pe rețelele sociale, poate să fie și asta. Sau acum, atrage atenția cuiva. Oricine îți atrage ție atenția și aici se începe o discuție pe rețelele sociale, ori altcineva, altcuiva îi atragi tu atenția și începe să-ți scrie pe rețelele sociale. Și vorbim despre o persoană care probabil are copii, sau poate tu ai copii, acum fiecare cu povestea lui, nu știu, nu am de unde să știu, dar pare că este persoana persoana potrivită sau persoana pe care o căutai sau ți-o doreai într-un fel sau altul, persoana ideală. Împărăteasa ne arată o conotație de persoană ideală. Este o persoană completă, îmi place mie să o numesc, așadar toată lumea își dorește. Da? E ca și cum ar fi, dacă e femeie, este femeia aia cum le place tuturor bărbaților. Da? Femeia elegantă pe stradă, o doamnă în pat, puncte și știe să fie și mamă, știe să fie și... În fine, știm proverbul, da? Este vorba aici de a respecta pașii începutului unei relații sau pașii etapelor prin care trebuie să treacă o relație. Da? Pentru că aici ni se spune să faci un efort. Nu mai sta în gardă. Dacă te abordează cineva pe rețelele sociale, încearcă să te deschizi, pentru că e posibil să fie persoana potrivită pentru tine, dar ți se cere să nu intri din impuls în această relație, ci să lași încet să treceți prin fiecare etapă. Din ce am spus mai devreme, e posibil pentru unii dintre voi să existe copii deja, că tu ai copii, că cealaltă persoană are copii, aici deja voi știți. Dar nu neapărat că există copii, în context ar putea să existe varianta că dacă această persoană este persoana ideală pentru tine sau se dovedește, dacă dați voie să intrați prin toate etapele, se dovedește că este persoana potrivită pentru tine, putem să vedem copii pe viitor, adică să faceți copii împreună. Cam asta e ideea. Foarte interesant. Da. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!